Te ajută singurătatea să te înalți din punct de vedere spiritual? Răspunsul este da, absolut, pentru că atunci când ești singur există mult mai puține energii în jurul tău. La ce mă refer? Probabil că mai privești la televizor, probabil că mai stai pe internet și atunci sunt mai puține energii decât dacă ai petrece foarte mult timp cu alți oameni și veți vedea că există foarte mulți oameni, sau poate deja ați experimentat asta, care simt nevoia să stea singuri ceva timp sau la o perioadă de timp simt nevoia să fie singuri, să călătorească singuri, să stea singuri, pentru că au nevoie să-și recalibreze energiile și este modul lor de a face sărituri energetice, da? Ceea ce noi numim quantum jump sau quantum leap, și este modul lor de a avansa spiritual. Mulțumesc! Este posibil ca omul să fie susținut pentru a trăi atât de mult cât își dorește? Răspunsul este da și are legătură cu comuniunea cu natura preponderent. Mulțumesc! Decesele voite și avorturile sunt programate înainte de întrupare? Nu. Nu. Niciunul dintre acestea nu este programat. Răspunsul este nu. Aici e mult mai complex și, da, treaba e mult mai complexă și e mult mai mult de explicat. Dar ideea este așa. Niciun suflet nu alege să părăsească pământul. Adevărat? La ce mă refer? Niciun suflet nu alege să părăsească pământul obligat fiind de altcineva. Da? Deci ce vedeți pe la televizor, ororile care se întâmplă și oameni care iau viața altor oameni, acelea nu sunt lecții. Acelea nu sunt lecții, acelea nu sunt alegeri ale sufletului. Pentru că este destul de greu să te încarnezi pe pământ, mulțumesc, sufletul dorește să stea în trup uman cât mai mult timp. Nici un suflet nu-și alege, da? Deci nu. Nu-și alege să plece mai repede de pe pământ, obligat fiind de un altul. Iar despre avorturi, nici acestea nu sunt programate. Nu. Pentru că avortul este o alegere. Și o spun cu toată blândețea, cu tot respectul pentru persoanele care au ales cândva asta. Este karmatic și am mai spus-o, are nevoie să fie rezolvat, să spun așa, prin curățări energetice, prin rugăciuni, dacă rezonați cu asta, prin pomeni făcute pentru sufletele respective pe care persoanele au ales să nu le aducă în 3D. Dar dacă întrebați dacă la nivel de suflet, da, de suprasufletul a programat un avort, răspunsul este nu.